Duminicele l-au chemat îndelung acasă pe Constantin Brâncuș și de pe tărâm Mehedințean. Simt ceva deosebit în mine, o dragoste nemăsurată. Îl consider pe Brâncuș un adevărat erou care trebuie adus și să-i respectăm, ultima dorință. Este un lucru extraordinar că mai sunt români care se gândesc și au sentimentul național. Constantin Brâncuș a lăsat scris testament ca osemintele lui să fie aduse în România. Mehedințenii i-au primit și îi vor primi și la întoarcere. Vă spun acum că ne-au promis că atunci când se vor întoarce la Paris vor opri din nou aici. Poetul Laurian Stănchescu nu se află la prima tentativă de aducere în țara osemintelor lui Constantin Brâncuș. El a plecat spre Paris și în primăvara acestui an, dar a fost nevoit să se întoarcă de la Budapesta după ce a străbătut pe jos 1000 de kilometri. M-am întâlnit cu ambasadoarea României la Biserica Română, la Părintele David din Budapesta, împreună și cu consulul Daniel Constantin la Szeged. Le-am dat celor doi reprezentanți ai României dosarul Brâncuș, documentele, spunându-mi că îl trimit în țară către Ministerul de Externe și Ministerul Culturii. Cu două scrisori deschise adresate Parlamentului francez din partea Senatului României și Camerei Deputaților, inimosul grup merge mai departe spre Paris pentru a înmâna documentele strânse până acum în scopul repatrierii osemintelor lui Brâncuș, chiar președintelui Nicolas Sarkozy.